când vine? Nu știu. Nu pot să știu, l-am găsit cum e acum. Dar când ați intrat în casă? Ați venit să-l vizitați? N-am intrat în casă. Dar cum a fost? Povestiți puțin momentul. Am venit până la el, e moșul meu. Așa. Și să mai vin să-l văd, că nu l-am văzut astăzi deloc. Da. Și când am apropiat de ușă, l-am găsit acolo. Era în apropierea ușii? Unii acum. Și era înjunghiat? Nu am văzut, n-am pus mâna, n-am intrat deloc la el. Nu. Și atunci ce ați făcut? Ați sunat la 112? Nu, eu nu. Eu uitați, la WC, nu? După aia m-am dus la fratele dumnealui, acolo stă mai încoace, și asta a fost. Dar vecinii ce v-au povestit când l-au văzut ultima dată? Păi eu astăzi o spun, au fost și au luat pâine, au luat de pe la magazin și au făcut, nu pot să vă Câți ani avea? Păi face cine? Moșul răpăsatul? dumneavoastră, da. 61 de ani. 61 de ani. Și avea familie? Nu. Are un nepot, o fată, că e prin străinătate, prin asta, da. Dar aici stătea singur, nu? Da. Și ce credeți că s-a întâmplat? Nu pot să vă spun. Nu pot să vă spun sigur, nu știu. Avea bani? Avea probleme de sănătate, am înțeles. Nu știu. Să fi intrat careva, să fi aflat că are bani în casă și să fi intrat cu el? Dar, domnul, dar de unde să aibă bani, că el va de capului cu fără o mână, fără asta, să mai Nu avea o mână? Păi nu are o mână, mâna dreaptă. Dar ce venit avea? Avea pensie? Era, nimic. Niciun venit. Nici măcar pensie pentru Nimic, nu. El și să mai, cum să vă spun eu, să mai hrănea și el de pe aici, de acolo, și mai făcea. Lucra cu ziua prin sat? Da, cum să lucrează cu o mână. Să mai ducea, poate, cu căruța sau... Da, să mai ducea cu căruța la o moară, la una, la alta, sau la căratul cu porumb, sau la de este, da. Restul nu face... Cum vă spune ce s-a întâmplat? Foarte cu minte. Da. Avea dușmani prin sat? Nu, așa ceva? nu era băiat de ăsta. Nu, era un băiat cu minte. Dar ce credeți că s-a întâmplat? Ce se pierde? Dar dumneavoastră ce ați văzut? Eu n-am văzut nimic decât l-am văzut pe dânsul mergând pe drum. N-am intrat deloc la el. Mine o stat de vorbă. Astăzi v-ați întâlnit cu el? A vorbit cu mine înainte cu vreo 2 ore. Și părea... Nu, avea o pâine într-o pungă și atâta. Și a plecat acasă, o să mă duc, toți acasă, că doar trebuie să duc. Avea un comportament normal, adică? Da, corect. Da. Nu era abuziv, nu făcea scandal. Dar atunci ce s-a fi întâmplat? De ce o fi intrat careva peste el? Dar cine știe, domnul? Era un băiat cu mici și nici n-am și cum vine să vorbesc. Păcat și nevocul lucrarea. Mai lasă! Te tras la poză cu asta, e tras, nu?